Bun găsit, dragi prieteni, la lecția de tarot dedicată arcanei majore numărul 1, magicianul, din tarotul de Marsilia. Prin regula picturală a arcanelor, ceea ce este în stânga unei cărți reprezintă trecutul, introvertirea și pasivitatea. Ceea ce apare la dreapta unei cărți reprezintă viitorul, extrovertirea, acțiunea. Ceea ce apare în partea de sus a cărții reprezintă spiritualul și divinul, iar ceea ce apare în partea de jos a cărții reprezintă concretul, viața materială. Capul unui personaj din tarot reprezintă intelectul, iar corpul personajului reprezintă acțiunea. Magicianul, fiind un personaj în picioare, indică faptul că este activ. Din contră, dacă privim ochii personajului, el privește spre stânga, ceea ce vrea să spună că intelectul, spiritul său, este pasiv. Ce poate indica cineva care este activ prin corp, dar pasiv prin intelect? Este cineva care acționează sub o formă de impuls. Este cineva care face un gest, dar fără a fi reflectat într-adevăr la gestul său. În tarot, magicianul reprezintă punctul de plecare a cuiva sau a ceva, dar pentru care nu avem nicio idee despre cum se va termina. La început este o idee bună, dar va da un bun rezultat? Asta nu se știe. Dacă consultantul este capabil să ducă la îndeplinire ceea ce începe, asta nu se știe. Dacă consultantul va avea disciplina și capacitatea de a depune efort pentru a putea acumula, pentru a crește, pentru a duce la capăt proiectul său, asta nu se știe. Celelalte cărți din tiraj pot indica finalul. Magicianul este un personaj care se mișcă fără a fi planificat ceva pe un termen. El are pur și simplu impulsul de pornire. Are impulsul cuiva care începe fără a ști dacă va finaliza. Are impulsul cuiva care merge fără o destinație precisă. Un element al regulii picturale care poate fi interesant este masa pe care o vedem începând din partea stângă. Are 3 picioare, dar nu vedem al 4-lea picior, nici unde se termină masa în partea dreaptă. Ceea ce se deduce din grafica arcanei este că punctul de plecare este cunoscut, este desenat pe carte, dar unde va ajunge magicianul nu vom ști. Masa indică un viitor, spre extrovertire, spre acțiune. Lucrurile încep, se pun în mișcare și deducem că urmează o creștere, o dezvoltare în viitor, dar nu știm exact unde și când masa magicianului se va termina. De aceea, este nevoie în tiraj de o altă carte pentru a vedea când și unde acțiunea începută se va termina. Picioarele magicianului, precum și picioarele mesei, sunt desenate pe pământ, ceea ce indică că se bazează mult pe viața materială și pe concret. Adesea, cartea magicianul va fi în legătură cu evenimente precise, cu evenimente concrete, cu lucruri pe care le avem în viața cotidiană, cu lucruri reale, cu acțiuni. Este o carte care ne vorbește și de interiorul nostru. Are tendința de a indica exteriorul, de a trăi în exterior și de a avansa în lumea exterioară. Un lucru interesant în grafica arcanei este că pălăria magicianului este tăiată în planul superior. Pălăria atinge spiritualul și divinul pentru a ne arăta că magicianul reprezintă un potențial interior divin pe care consultantul va trebui să învețe să-l folosească, folosind energia baghetei, a focului, a creativității, dar și a monedei, a pământului. Meditând cu arcana magicianul, consultantul va trebui să învețe care este potențialul său interior și divin. Va trebui să învețe să folosească acest potențial interior pentru a fi capabil să realizeze o acțiune cu mâinile sale, să facă o magie cu mâinile sale, utilizând uneltele de pe masa sa pentru a-și putea îndeplini acțiunile. Doar când va fi capabil să utilizeze acest potențial interior și divin, lucrurile, acțiunile se vor pune în mișcare, vor deveni solide, lucrurile și acțiunile vor avea șansa să se realizeze și să se concretizeze în viitor.
Dacă magicianul apare într-o etalare inversat, asta ne poate arăta că consultantul, da, are potențial și talent, dar îl folosește rău sau în sens rău. De aceea, nu ajunge să aibă succes. Consultantul trebuie să-și conștientizeze potențialul, să-și conștientizeze uneltele de care dispune, pe care le are la îndemână și să învețe să le folosească pentru a fi capabil să înceapă să realizeze ceva. Esența profundă a magicianului stă în 3 cuvinte cheie: început, unelte, potențial. Arcana 1, Magicianul, este prima carte a tarotului și, efectiv, va simboliza ideea de început. Când magicianul apare într-un tiraj, înseamnă că evenimentele încep sau sunt în mișcare, că lucrurile merg înainte. Prin urmare, el va putea arăta originea unei situații, punctul de plecare al unei situații. Celelalte cărți vor fi cele care vor indica cum ceea ce începe se va termina. Cu magicianul știm cum sau când lucrurile încep, dar nu știm cum sau când se termină. Cuvântul unelte poate simboliza uneltele unui muncitor sau, dacă vorbim de un actor, de exemplu, vorbim de capacitatea de a empatiza, capacitatea de a simți o emoție și de a o traduce. Uneltele magicianului pot fi unelte exterioare, cum se văd pe masa lui, dar pot fi, ca și magician, capacitatea de a mistifica lucrurile, potențialul interior. Prin cuvântul potențial, magicianul reprezintă o persoană așezată în picioare, în acțiune, cu mari posibilități, autodidact, care are ușurința să se descurce, care va căuta mereu o soluție, care caută dezvoltarea personală. În sensul pozitiv, arhetipul magicianul reprezintă pe cineva care este abil, ambițios, descurcăreț. Fiecare dintre noi trecem prin acest stadiu, prin acest arhetip, dar câteodată avem zile proaste și cădem rapid în defectele arhetipului magicianul, precum lăudăros, neliniștit, parvenit, mincinos, manipulator. Magicianul suferă dacă nu este numărul 1 în detrimentul altora, suferă dacă nu reușește. Magicianul trebuie să fie atent la asta, să se ferească de latura sa negativă. Magicianul în sens negativ are potențial, dar nu știe dacă va folosi acest potențial sau va lăsa uneltele pe masă fără a îndrăzni cu adevărat să le exploateze. În concluzie, magicianul are un potențial, dar pentru a folosi acest potențial trebuie să folosească uneltele de care dispune pentru a fi capabil să înceapă ceva. Dacă se întâmplă ca magicianul să apară răsturnat într-o etalare, se poate înțelege că potențialul nu este pe deplin stăpânit, că nu este folosit sau este rău folosit. Pentru că potențialul este rău folosit, uneltele de care dispune nu sunt folosite sau sunt rău folosite, ceea ce face ca începutul să fie dificil sau să șchioapete. De aceea, trebuie explicat consultantului că, pentru el, este important să-și recunoască potențialul, să-și aleagă uneltele cele mai bune de care dispune, în prezent, pentru a le exploata și pentru a fi capabil să înceapă ceva. Principala eroare este de a nu corija această situație și de a risipi potențialul, de a risipi uneltele care sunt la dispoziția lui și de a nu fi capabil să înceapă ceva interesant. Adesea magicianul reprezintă consultantul într-un tiraj de cărți sau o persoană importantă masculină. Vom vedea la arcana următoare că papesa reprezintă consultanta sau o persoană importantă feminină. Magicianul reprezintă omul care întreprinde ceva nou, care gestionează cu mâinile sau un nou început. La picioarele lui este o frunză care poate fi identificată cu o poartă prin care nebunul intră în lume. Poarta poate fi asociată cu forma organului genital feminin. Mai este denumită și poarta copilăriei. Nebunul se întrupează într-un magician, pentru că fiecare copil, când apare pe această lume, spune că este o minune de om. Magicianul este cel care vrea să facă minuni.
Copilul în primii ani de viață se joacă cu obiecte pentru a învăța. Pălăria are simbolul infinitului, mintea lui este infinită și are o infinitate de posibilități. Borurile ridicate arată receptivitatea magicianului. Cupola pălăriei, care nu este cuprinsă în totalitate în grafica arcanei, precum la arcana nebunul, simbolizează conectarea încă la o conștiință nelimitată, o intuiție foarte dezvoltată. El privește spre trecut, comunicând astfel cu spiritul nebunului. În arcanele tarotului este multă simbolistică din fizionomie. Magicianul prezintă o gropiță în bărbie, tipologia actorului, simbol al nevoii de a fi aplaudat, luat în seamă. Limbajul trupului său exprimă ideea de joc, nevoia de a se juca a unui om. Expresia faci rai din ce ai se potrivește magicianului. Înțelepciunea arcanei magicianul nu este de a atinge succesul, reușita, evoluția spirituală din ceea ce ar putea să aibă vreodată, ci din ceea ce are la îndemână. Asta îi dă maximul de satisfacție. Magicianul poate fi un șarlatan sau chiar un adevărat magician. Cuvântul bateleur din franceză poate fi interpretat ca o anagramă din bat și leur, ceea ce se traduce prin bate ora. Odată cu arcana magicianul, timpul începe, numărătoarea începe, creșterea și dezvoltarea începe. Dar tot ceea ce începe, în percepția timpului, are și un final. Una din lecțiile arcanei magicianul este de a nu se atașa de materie, ci de a se folosi de ea pentru creșterea spirituală. Magicianul a intrat pe o poartă și pare că stă așezat pe o limbă, simbol al cuvântului, pentru că, la început, a fost cuvântul, conform Evangheliei după Ioan, versetul 1, aliniatul 1. Când consultantul nu este atras de arcană, nu-i place, simbolizează că nu are nicio atracție să înceapă un proiect nou. Magicianul este sufletul, micul copil care se încarnează. Amintirea propriei nașteri este primordială. Magicianul ne amintește că suntem unici. Tot drumul magicianului prin arcanele tarotului este de a-și aminti această unicitate, că este o ființă completă, dar el a uitat aceasta pentru că privește doar în exterior. Câteodată omul nu este conștient de el, își refuză acceptarea reîncarnării. Și totuși, magicianul ne amintește că suntem veniți să experimentăm unicitatea cu celelalte regnuri ale terei. Personajul este desenat din cap până în picioare. El se conectează la rădăcinile sale, la mama pământ și la cosmos de asemenea. Magicianul are toate uneltele pe masă, dar nu știe să le utilizeze la adevăratul lor potențial. Ține în mâna stângă bâta, care simbolizează elementul foc, energia de care dispune. Are sabia pe masă cu două tăișuri, simbol al aerului și a exprimării, a comunicării. Sabia se aseamănă cu o limbă care poate spune atât binele cât și răul. Are o cupă, simbol al elementului apă și al emoțiilor, și ține în mână o monedă, simbol al materiei și al pământului. Tabla sa de lucru are culoarea pielii, simbol al faptului că masa reprezintă corpul său. Elementele care sunt pe masa sa de lucru fac parte din făptura sa, iar el trebuie să descopere potențialul său creativ în el însuși. Inițierea prin arcana magicianul înseamnă să creștem tot potențialul existent în noi. Magicianul, așa cum am mai spus, ocupă numărul 1. Acest personaj conține tot potențialul. Este ca punctul de plecare de la care a apărut universul. Pentru magician, totul este posibil. Are o serie de elemente expuse pe masa din fața lui, pe care le poate folosi de fiecare dată când dorește, în felul său. Pe masă are și o geantă mică, care pare a fi o geantă nesfârșită, precum simbolul cornului de abundență. De la masa lui, acest personaj lucrează spre univers și viața spirituală.
Deși este descris ca o imagine a unui personaj masculin, magicianul, le Butler, este o persoană bisexuală, androgină, care lucrează atât cu lumina cât și cu umbra, jonglând de la o stare de inconștiență la supraconștiență. El ține bagheta activă în mâna sa stângă, în timp ce mâna sa dreaptă ține o pentagramă receptivă. Această monedă de aur, care este un soare în miniatură, simbolizează perfecțiunea și adevărul, dar ne spune și că magicianul nu ignoră necesitățile zilnice, materiale. Bagheta albastră încearcă să captureze forța cosmică. Putem vedea aici, în mâna sa stângă, un obiect din piele, care arată un al 6-lea deget, care își va găsi simetria în a doua serie zecimală, în al 6-lea deget al arcanei 11, arcana forța. Acest al 6-lea deget poate fi un semn al ingeniozității și abilității sale în aranjarea realității, care este în conformitate cu intelectul său. Totuși, menține o natură misterioasă. Acest personaj poate fi un adevărat magician care ascunde ceva sub masă sau un inițiat. Masa lui are 3 picioare. Este de înțeles că al 4-lea picior este plasat în afara arcanei. Depășind stadiul probabilității, intrăm în realitatea acțiunii și alegerii pe care magicianul o dă stării sale de expresie. Al 4-lea picior al mesei poate fi însăși piciorul magicianului. Cele 3 picioare ale mesei au culoarea albastru deschis, culoarea conștientizării spirituale. De asemenea, pantofii galbeni ai magicianului implică un contact inteligent cu pământul, un pământ îmbibat cu sângele roșu al iubirii și umanității, în timp ce privește chemarea puterii divine. Magicianul este spiritul care caută modalități de a se poziționa în lumea umană și caută soluții pentru viața materială. Între picioarele lui, un desen ascuns arată forma șoldurilor unei femei cu organul genital la vedere, poarta prin care a venit pe lume magicianul, micul copil. Micul arbore galben dintre picioarele magicianului ar putea fi organul genital al mamei natură, care l-a născut. A coborât din altă dimensiune pentru a căuta lumea, tărâmul său, domeniul de activitate. Arta, ideile, dragostea, dorința, își va satisface nevoile, va înșela, va deveni informat și va începe să trăiască. Prin urmare, această arcană este cea care evocă toate întrebările legate de profesie, de angajare, de carieră. Putem vedea 3 zaruri pe masă, fiecare arătând 3 fațete, cu 1, 2 sau 4 puncte. Prin urmare, fiecare zar ne oferă o valoare de 7, iar dacă adunăm toate cele 3 zaruri, obținem numărul 21, care este cea mai mare valoare a arcanelor majore, arcana lumea. Prin urmare, putem spune că magicianul are de folosit tot tarotul până la conștientizarea generală a lumii. În mod similar, el are în mâna sa și pe masa de lucru cele 4 simboluri ale arcanelor minore. Un pentacol, o pentagramă, o baghetă, un cuțit sau o sabie și o ceașcă în loc de o cupă. Cele 4 simboluri sunt deghizate între obiectele folosite în trucuri de magie. Acest lucru indică faptul că obținem adevărul trecând prin iluzii. Între zaruri se află un obiect portocaliu, în formă de șarpe, în aceeași poziție cu organul sexual. Magicianul pune energia sexuală, energia kundalini, chiar în fața lui și o poate controla. Pălăria lui înfățișează începutul unei spirale. El a venit din locul invizibil, pentru că reprezenta primul punct. A ieșit din gol pentru a face primul pas în lume.
Pălăria are un cordon umbilical sacru, de culoare galbenă, care iese din părul său, din tărâmul mentalului și se deschide pentru a se alătura cerului în uniune cu universul. Dorința intensă de a realiza această unificare este simbolizată de culoarea roșie a cupolei pălăriei. Poate că scopul lui este să controleze conștientizarea personală pentru a o face nemuritoare. În părul său galben, cârlionțat, simbol al inteligenței iluminate, există mici globuri portocalii, în număr de 8, indicând faptul că este conștient de perfecțiune și o fixează ca obiective. În plan psihologic, îl putem vedea ca un tânăr care are încă ideile mamei sale. 8 reprezintă arcana justiția, figura maternă. Cureaua magicianului este dublă. Dacă îl considerăm un simbol al voinței, putem deduce că el are capacitatea de a-și aplica voința asupra intelectului său, partea de sus a arcanei, dar și asupra naturii sale animalice, partea de jos a arcanei. Dintr-o altă perspectivă, această dualitate indică faptul că el nu este pe deplin conștient de natura ființei sale, atâta timp cât este supus dialogului interior. Altfel, iluminarea și adevărul nu vor exista. Cuvintele cheie atașate arcanei numărul 1, magicianul, sunt înțelepciune, origine, noțiuni de bază, nevoie de ajutor, ingeniozitate, tristețe, potențial, expresie specifică, discipol, putere, talent sau excroc. Arcana de tarot, magicianul, este în legătură cu litera A din alfabet. În toate limbile, A poate fi folosit pentru a indica o destinație și pentru a determina timpul și spațiu. A evocă ceea ce este caracteristic cu regula, legea, disciplina, precum și modul de funcționare. În aspectul său grafic, din cauza acestor două puncte, forma lui A ne poate face să ne gândim la o luptă. Este în legătură cu un cerc, cu noțiunea de învârtire într-un cerc, cu determinarea unui teritoriu, cu delimitarea. Cercul este simbolul perfecțiunii. A reprezintă un instrument cu ajutorul căruia realizăm cercuri, un compas. Poate exprima nevoia ca tot timpul, totul să fie perfect, prin faptul de a ne reîntoarce la perfecțiune sau perfecționism sau de a ne trezi teama de eroare, de greșeală. Arcana de tarot, în legătură cu litera A, este magicianul. El este văzut ca un inițiator sau un copil. Îl putem vedea ca pe cel care are totul la îndemâna lui, dar care are senzația că îi lipsește ceva și care caută în altă parte să găsească acel ceva. De fapt, litera A poate exprima un sentiment de lipsă, de frustrare sau de insatisfacere permanentă. Magicianul caută mereu să amelioreze perfecționismul care l-a creat. Sentimentul de lipsă poate genera un sentiment de îndoială destul de puternic. Având totul în fața lui, se poate confrunta cu o problemă de alegere. Cu magicianul totul este posibil. Nu există limită. Magicianul reprezintă copilul care ne vorbește despre începerea imediată. Ca un copil, caută plăcerea, este curios și iubește noutatea. Poate fi de asemenea spontan și în momentul prezent. În această spontaneitate poate face o mulțime de lucruri și poate începe o mulțime de activități, dar se poate să nu le termine niciodată, să înceapă brusc, să treacă brusc de la un lucru la altul sau de la o stare la alta. În schimb, poate avea dificultăți în a începe ceva și are nevoie de cineva care să-l ajute să facă primul pas. Magicianul va avea atunci vise în cap, dar va avea nevoie de sprijin și încurajare pentru a le implementa. Poate avea dificultăți în a face lucrurile singur sau de a trece la un alt lucru. Magicianul poate avea uneori o latură foarte academică și poate încerca constant să facă lucrurile așa cum ar trebui. Nu își permite să se lase bătut. Ia inițiativă
și acordă timp pentru lucrurile care nu i-au fost arătate sau nu i-au fost spuse. Trece adesea de la un moment de mare îndoială la momente de mare certitudine, alternând astfel faptul de a nu avea frică de nimic și de a gândi că nimic nu este imposibil. Trece adesea printr-o stare unde are teamă de tot și consideră că totul este prea dificil pentru el, având totul în el, nu ține cont că nu are nevoie de nimeni pentru a fi fericit. Precum un copil, responsabilitatea nu este domeniul său. Eu sunt Valentina. Dacă v-a plăcut această lecție de tarot online, urmăriți și celelalte lecții despre arcanele tarotului de Marsilia de pe canalul meu de YouTube pentru a afla legătura dintre tarot, numerologie, astrologie și alfabet. Dacă v-a plăcut, lăsați un like, dați un share, abonați-vă sau lăsați un comentariu.